Frumoși milei, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna iunie 2026, etalare unde vom vorbi despre iubire și bănuți. Vom începe cu cei care au deja o relație, să vedem cum arată această lună din punct de vedere sentimental, emoțional pentru voi. În descriere, bineînțeles că vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste 3 categorii. Să vedem dacă mă ține vocea să termin toate zodiile. Începem. Prima energie pentru voi, 10 de bâte. Ok. Magicianul și împăratul. Wow. La capătul cărților avem 6 de monede. 6 de monede, cartea reciprocității, este cartea egalității, a dreptății, a corectitudinii. O energie, aș spune, destul de pozitivă pentru cei care au o relație. În relația unora dintre voi, bineînțeles că nu are cum să fie valabilă această etalare pentru toți leii, în relația unora dintre voi s-au acumulat foarte multe bagaje. Fiecare știe ce s-a acumulat și este greu, ce greutăți există în relație. Imaginea este a unui, hai să-l numim miracol între ghilimele. Da. Nu e vorba de ceva magic care se poate întâmpla între voi sau în relația voastră. Așa, din neant, căzut, da, căzută acea magie sau acel miracol, ci este doar pentru cei care vor fi cu adevărat îndreptați către corectitudine, dreptate și egalitate. Egalitate, inclusiv egalitate de drepturi. Ce înseamnă pentru mine, cel puțin, egalitatea de drepturi într-o relație? Dacă eu îi spun celuilalt că pe mine mă apasă foarte tare ce s-a întâmplat, X problemă, da? X, Y problemă, nu contează. Dacă eu am dreptul, da? Să-i spun celuilalt ce mă doare, reciprocitatea, corectitudinea mea trebuie să fie îndreptată și către celălalt. Să-l las și pe celălalt să spună ce-l doare, ce-l deranjează la mine, chiar dacă mă deranjează, chiar dacă mă doare. Nu pot să fiu doar eu cel care sau cea care să spun că am tras singură. Că am tras singură în ce sens? Că doar eu sunt cea care sufer. Este imposibil. Într-o relație de cuplu suntem doi. Nu există doar unul suferă și celălalt este cel care îl face pe celălalt să sufere. Nu. Mereu există un schimb de, da, o reciprocitate, un schimb de energie între noi în care ne facem pe rând rău unul celuilalt. Da. Așadar, această magie despre care vorbesc sau acest miracol nu se va întâmpla din neant decât dacă, adică se vor schimba lucrurile, se va termina perioada împovărată, se va termina un ciclu, se vor termina anumite probleme, ne vom descărca dacă aici dăm cezarului ce al cezarului, dacă ne folosim înțelepciunea cu adevărat și suntem porniți pe construcție. Împăratul înseamnă, e numărul 4, înseamnă stabilitate, înseamnă inclusiv corectitudine și el
Numărul 4, dacă ne imaginăm un scaun sau o masă, este simbolul susținerii. Dacă nu ne susținem și nu vrem să susținem, nu se va întâmpla niciun miracol în viața noastră. Așadar, această relație despre care vorbim aici se va echilibra și se va pune pe picioare doar dacă noi suntem dispuși să facem, în primul rând, să acceptăm acel rău reciproc și suntem dispuși să construim din nou. E doar pentru acei curajoși. Da. Nu pot să spun mai mult. Hai să vedem cei singuri. Pentru lei singuri, ce se arată din punct de vedere sentimental în luna iunie? Patru de cupe, luna și 6 de spade. La capătul cărților avem 3 de bâte. 3 de bâte este energia viitorului, energia vizionarului, a celui care are, hai să spunem așa, include un soi de optimism aici, dar este cel care are un obiectiv clar ca în viitor, din punct de vedere emoțional sau sentimental, să fie mai multă căldură, lumină și așa mai departe. Această persoană simbolizează privirea către noi orizonturi, inclusiv părăsirea unei locații în care stai acum, să te muți, de exemplu, în altă parte, ca să poți să schimbi ceva în viața ta viitoare, da? Ce se întâmplă cu unii dintre voi este că sunteți foarte înfundați așa, cumva, îmi vine să spun, într-o melancolie constantă, în legătură cu, sunteți absorbiți de un trecut pe care l-ați avut, fie el traumatizant din punct de vedere al relațiilor, fie el, nu știu, cețos pentru că n-au existat prea multe relații și e un soi de neînțeles aici. Sunteți absorbiți de acel neînțeles, de acea ceață emoțională, ca și cum mă uit la trecutul meu, mă uit la viața mea de la început și până în prezent și nu văd nimic pozitiv. Totul este plin de neînțeles, totul este traumă, totul este greutate, totul este zbucium sufletesc. Ai o imagine a unor persoane care suferă foarte tare în momentul prezent sau, mă rog, sunt în această bulă de suferință din cauza unui trecut. Dragii mei, eu mereu spun, toți avem un trecut. Niciunul dintre noi nu s-a salvat pe planeta asta să nu fi suferit cândva din dragoste sau să nu fi suferit pentru că n-a avut parte de iubire. Toți avem traumele noastre, toți avem trecutul nostru, dar aici 4 de cupe vine întotdeauna cu imaginea unui, nu știu dacă să-l numim sfat neapărat. Aici ne arată că persoana asta stă și e tristă, așa, apatică și nemulțumită, da? Dar e ca și cum nu-ți lipsesc variante, nu-ți lipsesc, aici avem o cupă, întotdeauna în 4 de cupe se vede cum cupa este în spatele acestei persoane, ca și cum dacă vei ieși din prezentul ăsta pe care practic e trecut, da?
în ceea ce te privește, vei reuși să vezi alte variante, vei reuși să vezi că există opțiuni pentru a putea trăi evenimente emoționale, da? Mai pozitive decât până acum. Ideea este că sfatul acestei cărți este analiza. Analizează cu adevărat dacă chiar nu vezi alte opțiuni, chiar nu... Adică e ca și cum de ce să nu faci un minim de efort să nu te mai uiți doar la astea, pentru că practic cupele astea de aici reprezintă acest trecut pe care tu îl contemplezi și de care nu ești mulțumit, da? Ce-ar fi să ieși din această bulă, dacă vrei, a urâtului în care te-ai văzut, în care ai fost implicat sau în care, pe care l-ai trăit și să ridici capul cumva și să vezi că există persoane, această cupă de aici arată anumite oferte, anumite persoane care poate nu-ți plac în principiu, poate nu-ți plac. Mă refer din punct de vedere amoros ce poate să fie. Ori există persoane care, băi, le place de tine, ori există prieteni care, într-un fel sau altul, având o relație socială cu ei, poți să începi să ieși ca să socializezi mai mult și nu se știe niciodată cum poți cunoaște pe cineva. Sau pur și simplu, de ce nu, încearcă să contemplezi și varianta terapiei. Pentru că în toate cărțile de tarot, mai puțin în aceste de tarot, ne arată o mână care aduce această cupă pe care această persoană o ignoră, nu o vede. Acea mână poate să fie o ofertă, dacă vreți să fim așa puțin flower power, o ofertă divină, da, a lui Dumnezeu, mâna lui Dumnezeu care zice: eu vreau să te ajut, trimițându-te să faci aia și aia, dar tu stai și te uiți doar la ce ai pierdut, doar la ce nu-ți place, doar la ce nu vezi și așa mai departe, da? Dacă tu ai o atitudine, dacă ai putea să ai o atitudine mai, așa cum am spus mai devreme, mai optimistă și mai orientată către lumină și nu către atât de mult întuneric, probabil că te așteaptă un alt viitor, mult mai luminos. Dar trebuie să înveți să schimbi cumva viziunea. Trebuie să înveți să schimbi și să te lași ajutat. De foarte multe ori persoanele puternice, și leii sunt una dintre zodiile care conțin foarte multe persoane, care conține foarte multe persoane puternice, nu se lasă ajutați și nici nu știu să ceară ajutorul. Zodiile de foc în general nu știu să ceară ajutorul. Da. Dar nu e vorba de nu știu să cer ajutorul, că vezi, Doamne, nu cer un sfat, că nu e despre a cere un sfat, e despre... Ne e foarte greu să ne vulnerabilizăm zodiilor de foc în fața celuilalt, pentru că nu... Dacă ne dă cineva un sfat, nu e vorba că nu îl acceptăm sau nu îl primim, nu îl vedem. Nu vedem, nu avem aceeași viziune ca cealaltă persoană. Și e clar că nu avem cum să avem aceeași viziune atâta timp cât noi stăm doar în capcana acestei bucle de neînțeles, da? Și de traumă și de neiubire sau, ce știu eu, insatisfacție. Sunt foarte multe, e foarte apăsătoare energia de neiubire aici.
Unii dintre voi, cei singuri, nu v-ați simțit iubiți și n-ați simțit acel sentiment de apartenență, da? De la suflet la suflet cu nimeni, probabil. Din punct de vedere amoros mă refer. N-ați avut parte, dar nu știu dacă e vorba de n-ai parte, pentru că până la urmă noi ne facem singuri. Sunt anumite motive pentru care nu avem parte, între ghilimele. Fiecare dintre noi trebuie să analizăm, că acel 4 de cupe arată o autoanaliză și o analiză în exteriorul nostru. Noi trebuie să ne autoanalizăm, să vedem de ce în viața noastră nu am avut parte de puncte. Da. Da, hai să vedem din punct de vedere financiar, cu finanțele, tot ce înseamnă partea economică, materială a vieții. Pentru lei, luna iunie. Ok, hai să o luăm, că a vrut să sară. Forța, foarte frumos. Hai să le tăiem și să vedem. Turnul, wow, și caleașca. 2 de monede la capătul cărților. Pentru unii dintre voi e posibil să fiți să fi fost atât de rezistenți și atât de puternici în ultima perioadă din punct de vedere financiar, fie că ați rezistat într-un job care v-a distrus pe dinăuntru sau v-a distrus sănătatea, fie că ați rezistat unei situații foarte complicate din punct de vedere financiar, cu pierderi financiare, cu pierderea casei, habar n-am, multe lucruri de genul ăsta, da? Fie că ați avut parte de pierderi financiare în sensul că ați fost, nu știu aici, nu știu dacă neapărat furați sau alte chestii, nu am indicii, dar poate să fie și asta, de ce nu? Da? Dintr-o dată eram sus și dintr-o dată am căzut direct, m-am dus la vale. Aici, perioada poate că nu a fost a existat un colaps din punct de vedere financiar, nu a fost tocmai ok sau poate se arată acum un soi de pierderi. Ideea care este, avem forța și avem caleașca. În momentul în care caleașca reprezintă voința și obiectivele noastre, în momentul în care noi știm ce ne dorim, chiar dacă vin pierderi sau îmi pierd un job sau pierd ceva, vom ști să ne ridicăm în picioare. Când avem un obiectiv clar, când avem o voință de fier, și aici această combinație ne poate vorbi despre voință de fier. Da? Nu mă las, chiar dacă am trecut prin pierderi, nu s-a terminat, nu renunț la nimic, nu s-a terminat viața mea, indiferent că am pierdut sau că am avut de pierdut în ultima perioadă. Mă pun din nou la drum, obiectivul trebuie să existe. Există aici, da? Unii dintre voi aveți un obiectiv foarte clar. Trebuie doar să știți să rămâneți cumva în echilibru, să nu colapsați. Știu că e foarte ușor de spus, mai ales dacă aceste pierderi se întâmplă în această perioadă. În general, când vorbim despre cartea Turn ca fiind pierdere, nu este o pierdere pentru că vrea Universul să ne dea o lecție sau vrea, nu știu, viața să ne îngenuncheze. Nu. Poate fi doar din cauza anumitor inflexibilități. De ce? Pentru că aici avem echilibru, flexibilitate și aici avem rigiditate, aici avem control. În momentul în care suntem pe a controla situația să rămână așa cum, nu știu,
cum cred eu că ar trebui să rămână, atunci avem pierderi, pentru că nu există niciun soi de negociere, nu există niciun soi de flexibilitate și atunci bineînțeles că se întâmplă evenimente neașteptate în viața noastră care vor să ne arate că trebuie să dăm drumul controlului, să devenim mai, așa cum am zis, mai flexibili și mai echilibrați. Asta este imaginea din punct de vedere al finanțelor. Fiecare dintre noi știm unde suntem controlatori din punct de vedere financiar, că poate aici vorbim despre unii dintre voi care aveți putere de decizie la locul de muncă sau care poate aveți o afacere și dacă vor exista pierderi, vor fi din cauza controlului, din cauza ego-ului, poate să fie. Și sunt lecții, turnul sunt lecții, când vorbim despre pierdere, sunt lecții care ne arată, sunt evenimente care trebuie luate ca fiind lecții care vor să ne arate de fapt cât eram noi de controlatori și cât eram noi de egocentrici sau credeam că nu ne putem pierde poziția, nu ne putem pierde afacerea, nu putem să pierdem absolut nimic. Poate fi un colaps pentru unii dintre voi, ca o lecție care aia e, dar aici e vorba despre avans, în continuare, e ca și cum nu te va pune la pământ această pierdere. Te vei ridica sau te vei îmbărbăta foarte repede și vei ieși foarte repede din această situație. Ideea este că trebuie cere un pic, dacă vreți un sfat de aici, din aceste cărți, cere un pic mai multă flexibilitate de la voi pe viitor, în urma acestei lecții, de exemplu, care trebuie văzută, turnul aduce lumină întotdeauna, și cere mai multă înțelepciune și istețime. Controlul este foarte bun, dar cu măsură, și unde e control nu e atât de multă, nu aș spune că nu există inteligență unde e control, însă nu există, hai să zicem așa, unde nu există flexibilitate, nu are cum să existe un triumf clar, un avans clar și așa mai departe, un succes până la urmă, că asta înseamnă această carte, da? A caleștii. Caleștii? Da, cam asta este ideea. Chiar dacă unii dintre voi veți avea un colaps din punct de vedere financiar sau pierderi, va fi doar pentru ca voi să puteți să înțelegeți că trebuie să învățați odată să fiți mai puțin controlatori și mai echilibrați în ale finanțelor. Poate să fie vorba și despre pierderi din cauza încăpățânării aici. Nu știu, uite, tot ce câștig mă duc și habar n-am, poate fac o investiție pentru că eu am un obiectiv de a avea bani, a face bani repede și dacă nu am fost mai isteață, automat ce fac este că pierd, pentru că am crezut că eu pot controla situația, dar normal, când e vorba despre a face investiții, dacă nu cunoaștem cu adevărat unde să investim și de ce e bine să investim acolo, putem să ajungem să pierdem destul de mult pentru că credem că noi deținem controlul. E ca și cum aici se spune, nu deții controlul, nu poți să deții controlul decât asupra ta. Ceea ce trebuie să înțelegem în această viață este că noi nu putem să deținem controlul asupra niciunei alte persoane sau situații din viața noastră, nu. Doar asupra noastră. Da, nu mai am altceva. Interesant aici pentru unii dintre voi. Vă pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare.